Bună ziua, prieteni! Astăzi, 30 decembrie, vom citi Acatistul Sfintei Mucenițe Anisia. Mielușeaua ta, Iisuse, Anisia, strigă cu mare glas, pe tine, mirele meu, te iubesc și pe tine căutându-te mă chinuiesc și împreună mă răstignesc și împreună cu tine mă îngrop cu botezul meu și pătimesc pentru tine ca să împărățesc cu, întru tine și mor pentru tine ca să viez pentru tine ci ca o jerfă fără de prihană, primește-mă pe mine, ceea ce cu dragoste mă jerfesie. Pentru rugăciunile ei ca un milostiv, mântuiește sufletele noastre. Veniți toți iubitorii de prăznuiri să încununăm cu laude pe ceea ce a mărturisit cu îndrăzneală pe Hristos Dumnezeu adevărat și a surpa pe începătorul răutății, care pe mulți i-a înșelat, abătându-i de la dreapta credință, iar noi, văzând viruințele ei, cu veselie să-i cântăm. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Cetatea Tesalonicului te are pe tine o crotitoare, sfântă muceniță Anisia, căci având tu multe bogății, nu te-ai legat cu inima de ele, deși copil fiind, ci din frage de vârstă ai cunoscut pe Hristos Dumnezeu adevărat, Căruia i-ai sluji cu toată o iar noi, văzând acestea, te lăudăm zicând: Bucură-te că părinții tăi ți-au împodobit sufletul cu virtuți creștinești, bucură-te că ai fost hrănită cu învățătorile drepte credințe, bucură-te că în loc de lapte ai primit mai multă hrană duhovnicească, bucură-te că înțelepciunea ți-a fost dască din pruncie. Bucură-te că pe aceasta ai iubit-o mai mult decât jocurile copilăriei. Bucură-te că buna cuvință ți-a arătat pe chipul tău, deși erai tânără cu vârsta. Bucură-te că adeseori udai pământul cu lacrimi în rugăciunile tale. Bucură-te că înțelegeai cu ușurință cele ce citeai din Sfintele Cărți. Bucură-te că frumusețile tale trupești le ascundeai stând încă cămara ta. Bucură-te că te-ai ferit cu tot din adinsul să fii pricină de zminteală. Bucură-te că erai nerăbdătoare să ajungi la locașurile cele cerești. Bucură-te că sufletul tău dorea să fie împreună cu mirele cel ceresc. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia mult pătinitoare! Trecerea părinților tăi la cele veșnice ai socotit-o a fi bun prilej de a împărți averea ta cea multă la săraci dorind mai bine a trăi în sărăcie decât într-o bogăție, pe care o socotei o piedică în calea mântuirii. Drept aceea noi, văzând acestea, cu dragoste cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Lui Iov te-a asemănat în răbdare, lui David în blândețe, lui Solomon în înțelepciune, căci cu rugăciunea ai biruit toate poftele și patimile acestei lumi trecătoare, făcându-te templul, al Duhului Sfânt, care te um umbrea și te ocrotea de năvălirile vrășmașilor și credincioșilor. Văzând biruințele tale cele mari, îți cântă unele ca acestea. Bucură-te că înțelepciunea ta a trecut cu mult pe cea înșelătorului. Bucură-te că ai călcat puterea lui cu rugăciunile tale. Bucură-te ceea ce ți-ai făcut cu o moară în ceruri. Bucură-te că nu ți-a apărut rău pentru bogăția cea pieritoare. Bucură-te că pe cei săraci ai mângâia dându-le cele trebuincioase vieții. Bucură-te că aceia te binecuvântau pentru binefacerile ce le-au primit de la tine. Bucură-te, îți cântau ție orfanii și văduvele. Bucură-te că nu ți-ai oprit nimic din toată avuția, ci pe toată ai împărțit-o săracilor și scăpătaților. Bucură-te că ai lucrat cu mâinile tale pentru a-ți câștiga hrana cea de fiecare zi. Bucură-te că ai scăpat de toate grijile cele lumești. Bucură-te că vrășmașul a pierit cu sunet, neizbutind nimic împotriva ta. Bucură-te că milostivirea ta nu are margini. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Multe ispite ai răbdat din pricina râvnei tale pentru Domnul, căci diavolul voia cu orice chip să te abată de pe calea cea bună și să te împiedice a urma calea mântuirii. Dar tu cu rugăciunile tale l-ai biruit, iar credincioșii de toate vârstele cântă lui Dumnezeu, aleluia! Să împărțim toate, ca să luăm apoi toate în sutit, ziceai fecioară, întru tot lăudată, bucurându-te, ca ai scăpat de cursele diavolului ca o pasăre din mâna vânătorului, zburând către înălțimile cerești, împărații unde te aștepta stăpânul Hristos, cel ce a făcut toate și te-a păzit nevătămată. Pentru aceea primește și de la noi laudele acestea. Bucură-te, credincioasă slugă a Domnului, bucură-te că ai mulțit talentul cel dat ție de stăpânul Hristos. Bucură-te că nu l-ai îngropat în pământ după sfatul celui viclean. Bucură-te că încerci să amulți visteria ta. Bucură-te că ți-ai pus inima ta acolo unde era și comoara. Bucură-te că împăratul ceresc a dorit frumusețea sufletului tău. Bucură-te căci cu toată o sârdia ți-ai păzit fecioria trupului și a sufletului. Bucură-te că până la cea din urma a ta suflare... Ai luptat împotriva uneltirilor diavolului. Bucură-te căci cu amar se tânguia vrășmașul când s-a văzut biruit. Bucură-te că spre Domnul ai aruncat grija ta după îndemnul prorocului David. Bucură-te, mielușeaua cea fără de răutate a păstorului cel bun. Bucură-te că ai moștenit pământul celor blânzi. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Ca o mlădiță roditoare a pomului vieții te-a arătat în nevoințele tale mucenița Anisia, căci tatăl te-a curățit ca mai multă roadă să aduci prin suferințele cele de multe feluri pe care le-ai luat, ca pe o băutură prea dulce și bine mirositoare, căci n-ai cârtit împotriva ziditorului, ci cu multă veselie ai cântat lui Dumnezeu, aleluia! Dragostea ta pentru cei săraci și nevoiași pururea ne îndeamnă spre a te lăuda fără că și pe cei din legături și din temnițe îi cercetai adesea și îi mângâiai pe fiecare dintre ei cu ce avea nevoie, iar pe cei mâhniți îi alinai cu vorbe bune, umplându-i de nădejdea mântuirii, iar noi, bine știind a ta iubire de aproapele și de Dumnezeu, Îți aducem în dar unele ca acestea. Bucură-te, bună sfătuitoare a celor deznătăjduiți! Bucură-te că din visteria cea bună a inimii tale ai scos lucruri bune! Bucură-te că le-ai împărțit tuturor cu dărnicie! Bucură-te căci cu dărnicie ai secerat spicele vieții veșnice! Bucură-te că pentru biruință ai primit de la Domnul apa cea vie! Bucură-te că însetând după dreptate, îndată o ai dobândit. Bucură-te că nădejdea ta în Domnul nu a fost rușinată. Bucură-te că Domnul te-a încununat prin vitejia luptelor tale. Bucură-te că, deși femeia ai avut tărie, în tocmai ca un bărbat. Bucură-te că vârsta ta nu te-a împiedicat a lua cu biruinței. Bucură-te că te-ai lepădat de orice mângâiere trupească. Bucură-te că viețuirea ta s-a asemănat cu a îngerilor. Bucură-te, sfântă mucenița Anisia, mult pătimitoare. Ca un stâlp de foc se înălțau rugăciunile tale către tronul preasfintei treini, când cereai să fii învrednicită a fi părtașă pătimirilor Domnului, că își doreai să-ți să primești sfârșitul prin nevoință mucenicească. Noi însă, Văzând această dorință ta neîndoită, cu bucurie cântăm lui Dumnezeu celui ce te-a întărit pe tine, aleluia! Ca un zid nezruncinat, ți-a fost rugăciunea cea neîncetată în lupta cu puterile întunericului, că, deși vrăjmașul îți aducea deseori lenevire, tu, cu rugăciunile tale, îi stricai toate uneltirile, iar el fugea departe, neputând a se apropia de tine, Multă vreme, iar noi creștinii, văzând darul lui Dumnezeu care locuia într-o tine, cu milință grăim acestea. Bucură-te că ai strălucit ca o lumină în mijlocul întunericului, bucură-te că ai fost stăpână peste patimile cele stricătoare de suflet, bucură-te că le-ai stins pe ele cu ploaia rugăciunilor tale, bucură-te că nevoințele tale. Nimeni nu le poate spune. Bucură-te ocrotitoarea și sprijinitoarea celor ce spoartă numele cu vrednicie. Bucură-te că nimeni nu rămâne fără ajutor din cei ce aleargă la tine cu credință. Bucură-te că ești grabnic ajutătoare celor nevoiași. Bucură-te că rugăciunile tale înaintea lui Dumnezeu nu rămân neascultate. Bucură-te ceea ce te înduri de cei asupriți. Bucură-te că nu te-ai înfricoșat de balaurul cel cu multe capete. Bucură-te că l-ai surpat pe el cu toată viclenia lui. Bucură-te că niciodată nu te-a putut supune voii lui. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare. Văzându-se începătorul răutății biruit și călcat în picioare de către o tânără fecioară, se tânguia cu amar neștiind ce să mai facă pentru a stârpi cu totul pe creștinii cei nevinovați, s-a folosit de sluga sa cea credincioasă împăratul Maximian, care a poruncit că oricine poate să omoare pe creștin fără teama de judecată, neștiind necuratul că se osândește pe sine prin aceasta, iar noi, minunându-ne de economia lui Dumnezeu, îi cântăm lui Aleluia! Inima înfrântă și smerită Dumnezeu nu o va urgisi grăiește prorocul David, iar tu, frumoasă vecioară, ai adus lui Dumnezeu această bine plăcută a nevoinței mucenicești, care te-a făcut strălucitoare ca și soarele în împărăția lui Dumnezeu, pe care ai dorit-o cu tot sufletul tău. Tu ajută-ne nouă cu rugăciunile tale, cele bine primite înaintea lui Hristos Dumnezeu, ca să-ți aducem laude ca acestea. Bucură-te că ai alergat spre mucenicie ca spre un ospăț mare. Bucură-te că dragostea ta a trecut cu multă, cu multă răutate a tiranului împărat. Bucură-te că ți-ai întors ochii de la deșertăciuni. Bucură-te că i-ai deschis doar pentru a vedea cele bune și folositoare. Bucură-te că, ai fi, că ai fost afierosită lui Dumnezeu încă din pântecele mamei tale. Bucură-te că prin semnul Sfintei Cruci ai spulbera puterea vrăjmașilor. Bucură-te că ți-ai aștepta sfârșitul ca pe o zi de mare sărbătoare. Bucură-te, fecioară de Dumnezeu înțelepțită. Bucură-te, comoară de Dumnezeu păzită. Bucură-te că, în tocmai ca o albină, ai adunat mierea dreptei credințe. Bucură-te că întunecimea închinării la idol ai luminat-o cu învățăturile tale cele drepte. Bucură-te, mireasa lui Hristos Dumnezeu ce a înțeleaptă, bucură-te, sfântă muceniță Anisia mult pătimitoare! Drumul vieții tale a fost scurt pe acest pământ, căci s-a fost curmat de un ostaș întunecat cu închinarea idolească, deoarece nu ai vrut să te alături celor nebuni și spurcați la inimă și la minte, ci ai ales mai bine a muri creștină decât a trăi în păgânătate. Pentru aceea noi, văzând curajul tău, cântăm lui Dumnezeu cântarea Aleluia. Întreitele valuri ale lumii acesteia trecătoare, care neacă pe toți cei ce intră în ea, nu te-au putut vătăma pe tine, care ți-ai pus nădejdea în Domnul Hristos, căci te-a păzit nevătămată, pentru aceea cu smerenie îți cântăm unele ca acestea. Bucură-te că toată viclenia lui Veliar o ai vădit-o, Bucură-te că, deși a supus pe mulți, pe tine nu te-a putut supune. Bucură-te că gândirea ta era tot timpul la ziditorul. Bucură-te că neclintită ți-a rămas hotărârea ta de a rămâne creștină. Bucură-te că inima ta era plină de dorul lui Hristos. Bucură-te că doreai să mori cât mai degrabă pentru a ajunge în împărăția cerurilor. Bucură-te că heruvimii ți-au făcut cărare, către tronul preasfintei trăini. Bucură-te că serafimii și toate puterile cerești s-au bucurat pentru tine. Bucură-te că ai fost rânduită în a fecioarelor celor înțelepte. Bucură-te că Hristos te-a răsplătit cu multe daruri pentru nevoința sa. Pentru nevoința ta, bucură-te că diadema frumuseții și a fecioriei ai luat. Bucură-te că în ceruri cu sfinții te veselești. Bucură-te, sfântă mucenița Anisia mult potimitoare! Pământul s-a sfințit cu sângele tău pe care ți l-ai vărsat pentru credința cea dreaptă în Hristos Dumnezeu, cel ce și-a vărsat sângele său pentru noi și pentru a noastră mântuire, căruia în veci nesfârșit cântăm împreună cu tine. Aleluia! Suspinele tale s-au auzit la cer înaintea lui Dumnezeu, drept aceea, de grabă am plinit cererea ta și te-a luat la sine, spre a lăuda împreună cu ungerii, cu arhangelii și cu toate puterile cerești. Drept aceea, primește și de la noi nevrednici aceste laude. Bucură-te că ai fost ca o mamă pentru sărmani, bucură-te or povățuitoarea orbilor, bucură-te sprijinul și îmbărbătarea celor slabi la suflet. Bucură-te, mijlocitoarea păcătoșilor, către Dumnezeu! Bucură-te că demonii se izgonesc cu rugăciunile tale! Bucură-te, folositoarea celor ce aleargă la mijlocirea ta! Bucură-te că ai oprină vălirile demonilor celor cumpliți! Bucură-te că puterea lor s-a arătat înaintea ta ca praful în fața vântului! Bucură-te că și după moarte faci minuni! Bucură-te că ești ajutătoare celor ce se primeșduiesc pe marea vieții acesteia. Bucură-te că alin durerile celor suferinți. Bucură-te că întărești bătrânețile cele slabe. Bucură-te, Sfântă Muceniță Anisia, mult pătimitoare! Tinerii de toate vârstele te laudă pe tine, Sfântă Muceniță Anisia! Și cu dragoste și credință se închină chipului tău celui cinstit, deoarece cuvintele omenești nu pot să spună bărbăția sufletului de care ai dat dovadă, deși tânără fiind, pentru aceasta ai cântăm celui ce te-a întărit pe tine, laudă de mulțumire, aleluia! Ziua trecerii tale din această viață la cele veșnice ne amintește mereu de o sârdia cu care, ai mers pe urmele Mântuitorului nostru Iisus Hristos și ca o mielușea fără prihană ai urmat păstorului celui bun, care te-a chemat în staulul oilor sale, care au ascultat de glasul lui, iar noi, văzând economia sa, cea pentru noi și minunându-ne de ascultarea ta, îți zicem unele ca acestea. Bucură-te că nu te-ai înfricoșat să mărturisești pe Hristos, Dumnezeu adevărat. Bucură-te că și El te-a mărturisit înaintea Tatălui și a Îngerilor. Bucură-te că Evanghelia lui Hristos a împlinit-o. Bucură-te că fără greutate ai purtat jugul cel bun. Bucură-te că sarcina cea ușoară cu veselie ai primit-o. Bucură-te că până la sfârșit ai suferit ispitele vieții. Bucură-te că mântuire ți-au pricinuit toate acestea. Bucură-te că în cer ai agonisit plata faptelor și ostenelilor tale. Bucură-te că sfinții te-au primit în locașurile lor. Bucură-te că te-ai învrednicit a fi sălășuită în sânul lui Avram. Bucură-te că mare plata ai dobândit de la Hristos pentru nevoința ta. Bucură-te că te-ai învrednicit a vedea pe Dumnezeu în ceruri. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Prin viața ta cea pământească, ne-ai lăsat pildă de viețuire cu adevărat creștinească, arătându-ne că mântui... mântuirea se dobândește fără prea multă osteneală dacă cerem ajutorul lui Dumnezeu, care poate să ne mântuiască și căruia îi cântăm cântare de biruință, aleluia! Pomenirea ta cea vrednică de laudă o prăznuim astăzi noi credincioși, care te cinstim cu multe evlavie și bucurie, deoarece credem cu adevărat că mijlocești împreună cu născătoarea de Dumnezeu și cu toți sfinții pentru izbăvirea noastră din cursele vrășmașului cel pierzător de suflete și urător de bine, iar noi păcătoși nu ne pricepem ce să zicem fără numai aceste laude. Bucură-te că cetele îngerilor s-au mirat de tăria ta. Bucură-te că te-au însoțit până la tronul preasfintei treini. Bucură-te că demonii nu au avut cu ce să te învinuiască. Bucură-te că a fost rușinată viclenia lor. Bucură-te că nu ai fost amăgită de răutatea lor. Bucură-te că i-ai supus pe ei sub picioarele tale. Bucură-te că se tânguiau de pierderea ta. Bucură-te că ți-ai făcut scut nebiruit rugăciunea cea neîncetată. Bucură-te că ai frânt toate legăturile lor. Bucură-te că în lanțurile lor s-au prins cei ce le-au făcut. Bucură-te că i-ai ocărât pe ei pentru îndrăzneala lor cea nerușinată. Bucură-te că Domnul a dat pe vrăjmașii tăi în mâinile tale. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Cine a auzit vreodată ca o fecioară tânără să biruiască pe demonii cei cumpliți, care s-au oștit cu toți împotriva ei și să o înșele cu diferite me meșteșuguri născocite de răutatea lor, dar fecioara nu și-a plecat urechea la sfatul lor, ci ca o porumbiță fără prihană a zburat, la cel ce a zidit-o pe ea, căruia acum îi cântă în vecii nesfârșiți cântarea de biruință, aleluia. Viețuind puțin timp pe pământ, ai plinit ani îndelungați, căci deși ai avut trup de fecioară tân tânără, mintea și înțelepciunea ți-au fost ca unui bătrân iscusit, căci ți-ai cheltuit viața cu folos atât pentru tine cât și pentru semenii tăi, pentru aceea pentru aceasta, noi, netrevnicii robi tăi, îți aducem laudele acestea. Bucură-te că înțelepciunea pe care o ai iubit ți-a fost călăuză în viață. Bucură-te că nu ai răvnit nimic din cele trupești. Bucură-te că dorirea ta ți-a îndreptat-o spre Hristos mirele tău. Bucură-te că n-ai părăsit calea cea îngustă și cu chinuri. Bucură-te că ai umblat pe ea fără șovăire. Bucură-te că ai dat mulțumire lui Dumnezeu pentru toate în viață. Bucură-te că ți-ai dus crucea ta cu fața veselă. Bucură-te că ai rușinat pe ostașul ce te silea pe tine la închinare idolească. Bucură-te că ai socotit a fi mai înțelept, lucru a cinsti pe ziditor, iar nu zidirea. Bucură-te că haina botezului tău o ai păzit neîntinată. Bucură-te că ai avut dreapta socoteală întru toate. Bucură-te că Sfântul Înger, păzitorul tău, te-a păzit până în cea din urmă a ta suflare. Bucură-te, Sfântă Muceniță Anisia, mult pătimitoare! Vremea sfârșitului nostru este aproape și vine moartea, de care nimeni nu poate să scape, căci pământ suntem și în pământ vom merge cu toții, drept aceea. Cădem cu umilință înaintea ta, sfântă muceniță Anisia, care, pentru numele lui Hristos, ai pătimi și ți-ai vărsat sângele, pe care roagă-L să ne dea vreme de pocăință și întoarcere la calea mântuirii mai înainte de sfârșit, ca să-i cântăm cântarea Aleluia. Nimeni din cei legați cu poftele și patimile nu este vrednic ca sluji ziditorului nostru Dumnezeu căci a sluji lui Dumnezeu este lucru mare și înfricoșat. Însă tu, frumoasă fecioară de Dumnezeu purtătoare, te-ai dovedit a fi plină de râvnă dumnezeiască și ne-ai arătat cum se poate apropia cineva de Dumnezeu prin post, rugăciune și milostenie. Iar noi, păcătoșii, nu ne pricepem cum să te lăudăm după vrednicie, ci îți aducem laude ca acestea. Bucură-te ceea ce cu îndărjire ai luptat împotriva răutății diavolești. Bucură-te că ești de aceeași râvnă cu apostolii. Bucură-te că te-ai încununat cu mucenicii. Bucură-te că dănțuiești cu cetele cu vioșilor. Bucură-te că plată de mărturisitoare ai luat. Bucură-te că ai viețuit îngerește în trup de lut. Bucură-te că te-ai asemănat serafimilor în slăvirea lui Dumnezeu. Bucură-te că diavolii nu pot suferi numele tău. Bucură-te că i-ai izgonit ca pe niște neputincioși. Bucură-te că sfintele tale moaște izvorăsc minun de tămăduiri. Bucură-te că oprești năvăririle demonilor în tocmai ca o stabilă. Bucură-te că stăpânești întunăcimea ei dolească, cea pierzătoare de suflete. Bucură-te, sfântă mucenița Anisia, mult pătimitoare! O, prea lăudată mucenița Anisia, pururea pomenită, fi mișlocitoare pentru noi păcătoși, care alergăm la ajutorul și folosința ta, cu care poți să ne ajuți nouă celor ce ne aflăm în noi anul patimilor numești, ca izbăvindu-ne cu rugăciunile tale, să-i cântăm în împărăția sa cea cerească lui Dumnezeu, cântare de biruință, aleluia! O prea lăudată muceniță Anisia, pururea pomenită, fii mișlocitoare pentru noi, păcătoșii, care alergăm la ajutorul și la folosința ta, cu care poți să ne ajuți nouă celor ce ne aflăm în oianul patimilor lumești, ca, izbăvindu-ne cu rugăciunile tale, să-i cântăm în împărăția sa cea cerească lui Dumnezeu, cântare de viruință, aleluia! Oprea prea lăudată muceniță Anisia, pururea pomenită, fi mijlocitoare pentru noi păcătoși, care alergăm la ajutorul și la folosința ta, cu care poți să ne ajuți nouă, celor ce ne aflăm în noianul patimilor lumești, ca izbăvindu-ne cu rugăciunile tale, să-i cântăm în împărăția sa cea cerească lui Dumnezeu, cântare de biruință, aleluia! Cetatea Tesalonicului te are pe tine o crotitoare, sfântă muceniță Anisia, căci având tu multe bogății, nu te-ai legat cu inima de ele. Deși copil fiind și din frage de vârstă ai cunoscut pe Hristos, Dumnezeu adevărat, căruia i-ai slujit cu toată o Iar noi, văzând acestea, te lăudăm zicând, Bucură-te că părinții tăi ți-au împodobit sufletul cu virtuți creștinești. Bucură-te că ai fost hrănită cu învățăturile dreptei credințe. Bucură-te că în loc de lapte ai primit mai multă hrană duhovnicească. Bucură-te că înțelepciunea ți-a fost dascăl din pruncie. Bucură-te că pe aceasta ai iubit-o mai mult decât jocurile copilăriei. Bucură-te că buna cuvință ți-a arătat pe chipul tău, deși erai tânără cu vârsta. Bucură-te că adeseori udai pământul cu lacrimi și rugăciunile tale. Bucură-te că înțelegeai cu ușurință cele ce citeai din Sfintele Cărți. Bucură-te că frumusețile tale trupești. Le ascundeai stând în cămara ta, bucură-te că te-ai ferit cu tot din adinsul să fii pricină dezminteală, bucură-te că erai nerăbdătoare să ajungi la locașurile cele cerești, bucură-te că sufletul tău dorea să fie împreună cu mirele cel ceresc, bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Veniți toți iubitorii de prăznuiri să încununăm cu laude pe ceea ce a mărturisit cu îndrăzneală pe Hristos Dumnezeu adevărat și a surpat pe începătorul răutății care pe mulți i-a înșelat, abătându-i de la dreapta credință, iar noi, văzând biruințele ei, cu veselie să-i cântăm. Bucură-te, sfântă muceniță Anisia, mult pătimitoare! Doamne Iisuse Hristoase, fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei mai Tale și ale tuturor sfinților Tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne ajută prieteni să ne revedem cu bine și cu sănătate și la alte filmări.